dragilor, eu sunt Gabi și de pe Luna Animal și acum vreau să vă prezint cum puteți să faceți un jurnal. Este cel mai simplu. Voi cumpărați o agenda cum doriți și apoi o transformați într-un jurnal. Cel mai simplu, nu? Dacă vreți să faceți voi un jurnal, dacă nu, puteți să cumpărați. Numai puțin mi s-a dus asta. Aici, pisica mea. Bun, eu mi-am cumpărat această agenda, este foarte mișto, este de la Herlitz, de pe Criviței și are paginile ca de aur, Lizuca stai locului. Și aici are acesta, vedeți cum îl are? Lizuca! Pisi! Și mi-am cumpărat și un pix nou, dacă toată agenda e nouă, adică jurnalul, viitorul jurnal e nou, să fie și pixul nou, nu? Nu, asta e cel mai simplu de făcut. Acum să vă prezint agenda tot cum arată, da? Deci v-am arătat fața, spatele, ea este imitație. Dă-te din fața camerei. Stai acolo. Ia un creion și ia să mă faci. Hai, du-te. Haide. Oh, pisica. Mă scuzați că stă în fața camerei. Asta, stai acolo. Așa, ea este imitată de piele de, nu mai știu exact de ce. Piele de nu, crocodilul are piele. Nu știu care, piele ceva, o piele foarte mișto. Este imitație, vă dați seama care. Am dat 7 lei 50 pe acum să fie adevărat, este la imitație. Dă-te la o parte din cameră. Țânco. După cum v-am zis, are și paginile și uitați cum este înăuntru. Deci aici este prima pagină, dar cu acesta. Acesta este dublă, după cum se vede, cred că, nu știu. Așa e ea. Lizuca, dă-te la o parte, te rog frumos. După aia ți-o prezint și ție. Astăzi mi-am luat-o. De-aia e așa de entuziasmată. Așa sunt paginile. O, Dumnezeule. Lizuca, capul la o parte. Îi place foarte mult să stea în fața camerei, vedeți? Ia. Țineți nasul sus. Sus. Și cam așa e tot agenda. Și la sfârșit e tot albă, da? Nu are altceva. Deci cam așa este. Mie îmi place foarte mult. Acest pix, dacă îl vedeți. Lizuca, ia-ți capul de aici, ai înțeles? Înțelesași? Acesta este un pix roz, poate că îmi dădeam mie albastru, dar totuși hai că l-am dat roz. Pentru că eu sunt mai de firea mea, mai băiețată, adică îmi place mai mult culorile astea de băieți. Adică albastru e culoarea mea preferată și verde pe locul 2. Așa arată el. Dați așa să-l țin de aici. Și așa arată capacul. Logic nu se poate șterge că este un pix normal care scrie albastru, adică este scris să vă arăt. Cine dorește poate să meargă la școala mea, la cursuri de karate, școala gimnazială numărul 15, cursuri de karate. Dacă vreți să vedeți aici, da, program, puteți să puneți pauză. Bun. Vedeți, scrie normal. Așa scrie el, stat. Vedeți? Așa scrie. Deci scrie normal ca un pix, orice pix. Bun. Cam asta a fost. Deci, nu uitați. Secretul care este ca voi să aveți foarte multă imaginație. Logic, puteți să-i mai puneți o grămadă de chestii și treste și așa mai departe. Dacă doriți, sunt și mai înalte, puțin mai mari, mai înalte, nu așa mari, nu mai late, ci mai înalte, adică așa mă refer, în lungime mai înalte, nu în lățime. Vă mulțumesc foarte mult, mie mi-a plăcut asta pentru că este așa mai grăsuță, adică dacă este mai scund, este mai grăsuță, cealaltă nu era, părea mai subțire. Și este foarte drăguță. Dacă doriți să căutați pe net, nu știu, așa se scrie, Nedo, cred. Uitați aici. Vă mulțumesc foarte mult și vă pup. Ceau!